Salut, prieteni, bună dimineața! Ne bucurăm foarte mult că ați dat curs invitației noastre de a fi prezenți la acest mic briefing, unul făcut înainte de a ajunge în teritoriu, de a ajunge în satele și orașele noastre. Platforma Demnitate și Adevăr constată în ultima perioadă de timp un fenomen care s-a văzut că ia amploare și anume se manipulează foarte mult în spațiul public. Iar noi vrem să vă spunem cu tărie că Platforma Demnitate și Adevăr, potrivit tuturor studiilor pe care le are, intră în Parlamentul Republicii Moldova și ne dorim ca numărul deputaților Platformei Demnitate și Adevăr, numărul echipei Faptelor Bune în viitorul Parlament să fie cât se poate de mare. De ce? Pentru a duce la bun sfârșit ceea ce am inițiat în stradă, apoi în Parlament, toate faptele bune, toate lucrurile bune pe care le-am început împreună cu concetățenii Republicii Moldova. Ceea ce ne dorim cu toții este ca în viitorul Parlament să avem o majoritate parlamentară pro-europeană, reformatoare, democratică, una națională care să ducă la bun sfârșit toate proiectele pe care le-am inițiat și garanția unei asemenea majorități este Platforma Demnitate și Adevăr prin oamenii săi. Îndemnăm toți cetățenii Republicii Moldova, indiferent de ocupația pe care o au, indiferent de religia, indiferent de limba pe care o vorbesc, să sprijine Platforma Demnitate și Adevăr. E nevoie de un vot rațional în sprijinul platformei, da, pentru a realiza o majoritate parlamentară pro-europeană, reformatoare, ca mai apoi să avem și un guvern care să ducă la bun sfârșit toate inițiativele noastre. Vrem să vă rugăm pe toți, indiferent de vârstă, indiferent de opțiunea politică sau geopolitică, să fiți alături de Platforma Demnitate și Adevăr, pentru că Platforma DA este cea care a vizat în activitățile și abordările sale toate segmentele sociale ale societății. Am să rog pe colegii mei să aducă în discuție ceea ce au întâlnit în teritoriu și chiar acolo, în diasporă, de unde ne întoarcem împreună cu Iana Stanțieră, una dintre reprezentantele noastre ale diasporii în aceste alegeri. Vă salut, dragii mei din diasporă. Am mai rămas mai puțin de o săptămână până la alegerile de 11 iulie. Aș vrea să vă mulțumesc pentru suportul pe care ni l-ați arătat până acum, pentru încrederea care ne-ați acordat-o ca să ne vedeți în Parlamentul Republicii Moldova. Noi am luptat întotdeauna pentru diasporă și vom continua să facem acest lucru și după 11 iulie. Vă invit să vă mobilizați și să mergeți la vot, să vă organizați în grupuri și să mergeți să votați în număr masiv. Vreau să vă spun că Platforma DA este singurul partid care are o strategie solidă pentru diasporă și vrem ca această strategie să fie implementată. Dacă mai vreți să mai aveți o speranță de a vă întoarce acasă, haideți să facem alegerea corectă pe 11 iulie. Să votăm Platforma DA ca să avem o Moldovă în care să vrei să te întorci și să avem o Moldovă în care să vrei să rămâi și să avem o viață decentă pentru familiile voastre care au rămas acasă. Vă invit la vot și faceți alegere corectă. Dragi prieteni, după două luni de cutreierare Republicii Moldova, satele, orașele, personalul, am fost în peste 200 de localități din jumătate din raioane, pot cu certitudine să afirm că Platforma DA se bucură de popularitate. Suntem într-un trend ascendent și acum este important cu câte mandate noi o să fim în Parlament și dacă repede să facem această majoritate națională, pro-europeană. Și foarte, foarte important acum să votați rațional, să votați logic, astfel încât să nu riscăm cu viitorul țării, cu viitorul generațiilor, cu viitorul copiilor, nepoților noștri. Fac un apel special către fermierii, către țărani, către agricultori, către oameni de la sate, cu care timp de două luni noi am avut foarte multe contacte, cu mii de oameni am discutat programul național a Platformei DA, salvarea satelor,
care are trei componente de bază: modernizarea infrastructurii, dezvoltarea agriculturii și majorarea pensiilor. Soluțiile noastre sunt foarte bine chipzuite, foarte bine conturate și se bucură de sprijin. Noi am testat acest sprijin. În pofidă tuturor manipulărilor, noi suntem pe trend ascendent și acum foarte, foarte important să avem sprijinul masiv. Dragi prieteni de la sate, agricultori, fermieri, votați masiv platforma DA, votați partidul care are cel mai bun program pentru salvarea zonelor rurale. Noi știm ce trebuie de făcut din prima zi. Intrăm la guvernare și vom face mai multe fapte bune pentru țăranii noștri. La 11 iulie, vă rog frumos, masiv votăm platforma DA. Bună dimineața, stimați prieteni, mesajul meu este adresat către oamenii care servesc în interesul public, fiind angajați în serviciu de stat, în administrație publică centrală și administrația locală. Stimați prieteni, la 11 iulie aveți șansa extraordinară de a sprijini platforma DA, care este o garanție a bunei guvernări. Oamenii din serviciu public trebuie să fie asistați printr-un sistem stabil, predictibil, care să valorifice și să încurajeze meritocrația, cei care trebuie să primească salarii decente, să cunoască exact care sunt prioritățile și direcțiile pentru dezvoltarea acestei țări. Vă rugăm frumos să fiți alături de noi pe 11 iulie, pentru că avem nevoie de fapta voastră, avem nevoie de sprijinul vostru, pentru ca să întemeiem o guvernare care să se numească cu adevărat europeană. Mă adresez de asemenea oamenilor pe care îi cunoaștem foarte bine din administrația locală și regională. Stimați primari, stimați consilieri, platforma DA a fost întotdeauna un prieten adevărat al autonomiei locale, al descentralizării, al subsidiarității. Vă rog frumos să fiți alături de noi, pentru că împreună vom izbândi în cele mai ambițioase idealuri de a instala interesul public ca prioritate și pentru ca să continuăm mai departe strategia de descentralizare care trebuie să aducă servicii publice calitative cetățenilor, trebuie să ne apropie de standardele Uniunii Europene și trebuie să întărească convingerea că acasă înseamnă Republica Moldova un stat european, un stat care este prețuit și pe interior și în raport cu partenerii noștri occidentali. La 11 iulie vă așteptăm cu toții la vot, vă așteptăm să ne sprijiniți, pentru că platforma Demnitate și Adevăr este diamantul care trebuie să fie apreciat și cerut în viitorul guvern. Mulțumim! Stimați prieteni, bună ziua! Mă adresez în principal intelectualilor, oamenilor de cultură din Republica Moldova și, dacă vreți, tuturor celor care știu să facă analiză și să facă discernamente corecte. Am cutreierat Republica Moldova, toți noi, această echipă, în lung și în lat, și trebuie să vă spun că pe parcursul la o lună și ceva am fost toți supuși tehnologiilor electorale și a unor manipulări, dar ceea ce urmărim și ceea ce dorim acum de la cetățenii Republicii Moldova este ca judecata, în primul rând, și raționamentul să domine. Am discutat cu foarte multă lume, cu foarte mulți profesori de la țară, cu foarte mulți intelectuali. Și am ajuns la concluzia că votul rațional, votul de care are nevoie Republica Moldova, trebuie să îndrepte acum spre platforma DA. Este singura garanție că guvernul viitor al Republicii Moldova va fi unul pro-european și parlamentul viitor va fi unul democratic. Platforma DA, în primul rând, este garanția acestui deziderat. Vrem ca Republica Moldova, după 11 iulie, să devină ceea ce ne-am dorit înainte de aceste alegeri anticipate. O țară liberă și o țară democrată. Iar fără platforma DA, acest lucru este practic imposibil. Haideți să analizăm. Să analizăm foarte atent ceea ce trebuie să întâmple Republica Moldova și de ce are nevoie Republica Moldova. Iar în momentul în care veți oferi 5 minute pentru această analiză, veți vedea că platforma DA este singurul partid care poate oferi această garanție. La 11 iulie, votați numărul 9 în buletin, este platforma DA și singura garanție că Republica Moldova va merge pe calea corectă. Stimați cetățeni, în special vreau să mă adresez către veteranii de război, care parcursul la 30 de ani tot au fost dezbinați și umiliți. A venit timpul când trebuie să ne unim
pentru a merge pe un parcurs european pentru a realiza toate cele proiecte de legi care au fost înaintate de către fracțiunea parlamentară a Platformei de Unitate și Adevăr, anume care au vizat toate problemele cu care se confruntă veteranii de război. În acest context, chem spre o unitate a tuturor veteranilor, indiferent ce opțiuni au ei, ca să susțină Platforma de Unitate și Adevăr, ca împreună să putem să mergem spre un bine al Republicii Moldova. În acest context, vreau să fac o adresare și către veteranii Ministerilor de Forță, către angajații Ministerilor de Forță, care astăzi sunt într-un profund nedeterminare, anume cum ar trebui dânșii să facă alegere. Alegere o să faceți corect dacă o să votați Platforma de Unitate și Adevăr pe data de 11 iulie. Prieteni, ziceam la începutul briefingului nostru că există un fenomen care ia amploare. Și anume, acest fenomen este determinat de manipularea care s-a făcut de-a lungul timpului, de care au vorbit colegii mei, și anume prin tot felul de sondaje. Astăzi este ultima zi în care se mai pot face sondaje. Și slava Domnului că este ultima zi. Iată, după acest moment intervine ceea ce, de ce avem nevoie cu toții. Rațiunea, discernământul. Ne întâlnim și acasă și în diasporă tot mai mult și mai mult cu o idee pe care o acreditează toți. Toți ceilalți decât Platforma Demnitate și Adevăr. Știți foarte bine, la a face politică se pricep și s-au apucat să o facă foarte și foarte mulți. Dreptate însă au făcut-o puțin. Iar din cei puțini, cei mai mulți au fost Platforma Demnitate și Adevăr. Păi cum vreți altfel ca să nu fie acest fenomen în care Platforma Demnitate și Adevăr să fie acreditată pe baza unor sondaje false, pe baza unor manipulări, ca netrecând în Parlament. Eu vreau să vă spun cu toată tăria, pe baza studiilor corecte pe care le-am făcut și le facem în zilnic, în întâlnirile noastre cu oamenii din țară și din străinătate, Platforma Demnitate și Adevăr trece în Parlamentul Republicii Moldova, dar e nevoie de un număr și mai mare de oameni să ajungem acolo. Iar această teorie, acest mit pe care îl stimulează foarte mulți că ar fi bine să votați alt partid sau altă formațiune pentru Platforma Demnitate și Adevăr, chiar dacă are cea mai bună echipă, nu are șansă, vă rog să uităm de ea, de el, de acest mit în momentul în care se termină cu aceste sondaje. Haideți să votăm ceea ce ne dorim cu toții. Ori eu sunt sigur că fiecare dintre dumneavoastră, pentru dumneavoastră și pentru copiii dumneavoastră, vă doriți o asemenea echipă a oamenilor care au muncit, au luptat și vor munci în continuare pentru bunăstare, pentru viitorul frumos al țării noastre. Încă o dată, e nevoie de un vot rațional. Platforma Demnitate și Adevăr este garanția unei majorități parlamentare pro-europene, democratice, reformatoare, un lucru cu care am căzut de acord împreună cu președintele Maia Sandu, împreună cu colegii noștri din un alt partid popular european. Vă îndemn să votați cu încredere. Platforma Demnitate și Adevăr este cea mai bună echipă, un lucru recunoscut de liderii de opinie, de formatorii de opinie din țară și din străinătate. Iată de ce, votați ceea ce vă doriți dumneavoastră, nu ceea ce vi se spune la televizor sau vi se încearcă a se spune că au sau nu au șanse. Șansa noastră a fiecăruia stă în votul fiecăruia dintre noi. Vă îndemn să puneți în dreptul Platformei Demnitate și Adevăr în buletinul de vot ștampila votat. Suntem garanția unui trai normal la noi acasă. Indiferent unde ne-am aflat, fiți alături de platforma DAP data de 11 iulie.